E 14 și 15? La mine e 2 și 16. Acum nu vreți să bem o bere și să sacrificăm niște mici? Prea bun, prea ca la țară. Două mâini în taină s-au întâlnit, buzele mai apoi s-au dăruit. Cei doi, observând că se înțeleg, s-au gândit să se căsătorească. Cetățeană Ioana, de bunăvoie și nesilită de nimeni, îl iei de sos pe cetățeanul Mărin? Cetățene Mărin, o mai iei de soție pe cetățeana Ioana? Mărine! Bă, Mărine! Și-au făcut o nuntă ca băția. Și s-a mâncat, și s-a băut, și s-a băut, și s-a băut până ne-am îmbătat toți. Dar să vedem cum arată căsnicia lor după vreo 10 ani de concubinaj. Mama de trezire, mama de trezire. Președinției Republicii Moldova, unde luăm interviu de la renumitul Vlad Filat și președintele țării Nicolae Timofte. Domnule Timofte,
spuneți-mi, vă rog, cum e să fiți președinte a Republicii Moldova? Greu, foarte greu, multe responsabilități, trebuie să știi și să spui, când să spui și în general să mai aibă rost. Am înțeles. Și care sunt activitățile unui președinte? Nu faci mai nimic. Sâmbătă și duminica, după legislație, sunt unicele zile în care ne odihnim și noi. În rest, lucrăm de luni până vineri. Dar totuși, care sunt activitățile? Plătoare, baseine, de toate bucuriile vieții, noi suntem lipsiți. Și în rest, după cum spuneam, noi lucrăm de luni până vineri, 24 din 24, fix pe alimentarea de brada mea. Dumneavoastră v-ați mutat la reședința din Podrița. Spuneți-mi, vă rog, care sunt condițiile de trai acolo? Soați fix ca la rege. Acolo a fost, acolo a venit, a demolat, acolo. Și noi din buget am alocat 6 milioane de euro pentru reconstrucția 3D, acolo ca oamenii să vadă cum au fost toate bucurile vieții, înainte de a veni corone și a demolat. Deseori vă întâlniți cu alianța cu conducătorii pentru integrare europeană. Despre ce discutați acolo? Strângem acolo și când ne tragem cu o sticlă de conversație, da? Noi acolo ne adunăm, ne adoptăm diferite legi acolo, da? Dar totuși, despre ce discutați? Suntem acolo și despre asta, stai să câte. Apare programa aprobată de Ministerul Educației că la bacalaureat vor fi prezente camere de luat vederi, scanere, vor fi ele în sala de examen. Eu nu știu, nu-ți la prins cu asta. Vor fi. Noi am alocat bani, am pus acolo bani, a scris tot cum scrie legea. La toți le este interesant. Cât este salariul unui președinte a Republicii Moldova? De-am aici când și cum, dar eu nu știu mai mult făcut salariul, nu? Și la final de interviu dumneavoastră ca președinte, ce ați dori să ne transmiteți concetățenilor Republicii Moldova? Eu am fost judecător, una pot spun, nu judecat și nu vei fi judecat. Mulțumesc pentru interviu.
yo sambo, cha cha cha, tumba rumba.